În 1966, un om de știință bine cunoscut a lansat o carte cu informații care ar putea afecta pe toată lumea de pe pământ, dar înainte ca cineva să o poată citi, a fost clasificată de CIA. Am aflat despre ea doar acum câțiva ani când a fost desecretizată, dar CIA a eliberat doar 57 de pagini din manuscrisul original de 284 de pagini, iar acele pagini au fost, în cuvintele CIA, sanitizate. De ce crede CIA că această carte este atât de periculoasă încât a trebuit să o ascundă de public timp de 60 de ani și continuă să ascundă cea mai mare parte din ea? Ei bine, este pentru că omul care a scris-o descrie sfârșitul lumii. În 1966, fostul inginer de la McDonnell Douglas, Dr. Chen Thomas, a lansat o carte numită Povestea lui Adam și a Evei. Titlul ar putea suna de parcă ar vrea să fie drăbuț, dar el este de fapt literal. Această carte este despre sfârșitul lumii așa cum o cunoaștem. Thomas prezintă dovezi ale unei viitoare schimbări a polilor Pământului, care creează un cataclism. Thomas spune că aceste schimbări de poli sunt ciclice. La intervale regulate, un dezastru șterge aproape toată viața umană și o luăm de la capăt în epoca de piatră. El spune că suntem, de fapt, a 6-a civilizație avansată care a evoluat pe Pământ. Este posibil să fie existat chiar mai multe civilizații, dar cu cât te întorci mai mult în timp, cu atât este mai greu de știut cu siguranță, deoarece unele dintre aceste civilizații ocupau continente care nu mai există. Thomas nu este primul om de știință care publică această teorie. În 1958, cu aproape 10 ani înainte de povestea lui Adam și a Evei, Charles Hapgood a publicat Scoarța mișcătoare a Pământului, care discuta ipoteza deplasării crustei terestre. Această teorie spune că, uneori, Pământul se rotește foarte repede și continentele sunt rearanjate. Când Hapgood a propus ideea derivei continentale, a fost numită pseudoștiință, dar Hapgood a avut susținătorii săi. De fapt, Albert Einstein a scris prefața pentru 2 dintre cărțile sale. Acum, desigur, știm că Hapgood a avut dreptate. Continentele se mișcă, se îndepărtează și se ciocnesc iar și iar de aproape 4 miliarde de ani. Pangea a fost supercontinentul care s-a rupt pentru a forma masele de uscat care există astăzi. Dar înainte de Pangea a existat supercontinentul Gondwana, care a existat timp de 400 de milioane de ani. Înainte de Gondwana a fost Panotia, înainte de asta Rodinia, Columbia, Atlantica, Arctic, Kenorland, Ur și Valbara. Toate acestea au fost supercontinente care s-au rupt și s-au reformat în cele din urmă. După ce a lucrat cu Einstein și cu alți câțiva oameni de știință, Charles Hapgood a lansat cartea Calea Polului, ca o actualizare a teoriilor sale anterioare. În această carte, Hapgood a sugerat că polii Pământului se mișcă constant. Din nou, această bucată de pseudoștiință a fost în cele din urmă dovedită adevărată. Hapgood credea că o schimbare a polilor între 15 și 40 de grade a avut loc în jurul anului 9600 înainte de Hristos sau acum 11.600 de ani, Dryas Recent. Harta lui Piri Reis este ceva care i-a uimit pe oamenii de știință timp de sute de ani. Pe harta lui Piri Reis se află continentul Antarctica, dar Antarctica nu a fost descoperită până în 1820, iar Piri Reis a susținut că informațiile de pe harta sa proveneau de pe hărți mult mai vechi. Dacă Charles Hapgood avea dreptate și axa Pământului a fost deplasată cu 15 grade față de locul în care este acum, Antarctica nu ar fi fost complet acoperită de gheață. Hapgood credea că o civilizație de mult uitată din epoca de gheață a cartografiat coasta cu mii de ani în urmă. Deși multe dintre teoriile lui Hapgood s-au dovedit a fi adevărate, schimbarea polilor din epoca de gheață este încă controversată. Știm că polii se deplasează în timp,
Știm de asemenea că continentele plutesc pe o perioadă lungă de timp. Dar Dr. Chan Thomas, în cartea sa, spune că schimbarea are loc în mai puțin de o zi. Chan Thomas descrie în detaliu cum va fi acest lucru și este mai rău decât orice film de dezastru de la Hollywood conceput vreodată. Mult mai rău. Chan Thomas își începe cartea cu un capitol care descrie exact ceea ce vom experimenta în timpul acestui eveniment de schimbare a polilor. Cu un vuiet atât de jos încât este inaudibil, transformându-se apoi într-un rege tunător, începe cu tremurul. Doar că nu este ca niciun cutremur din istorie. În California, munții se clatină ca frunzele în briză. Un Pacific măreț se retrage și se ridică într-un munte de apă de mare de peste 3 km înălțime, apoi începe cursa spre est. Vântul atacă sfâșind totul într-un bombardament supersonic. Muntele de apă din Pacific urmează vântul spre est, îngropând Los Angeles și San Francisco de parcă ar fi fost doar fire de nisip. Pe tot continentul, vântul de 1600 km la oră urlă neîncetat peste tot, fără milă. Iată de ce există un vânt atât de violent. Pământul se rotește cu aproximativ 1600 km la oră. Nu simțim asta pentru că totul se rotește împreună, uscatul, apa, atmosfera. Thomas spune că atunci când are loc schimbarea polilor, aerul și apa pământului continuă să se rotezcă, dar masele de uscat se opresc. În multe locuri, stratul topit al pământului erupe și răspândește o mare de foc lichid alb fierbinte. Într-o fracțiune de zi, toate vestigiile civilizației dispar, iar marile orașe, Los Angeles, San Francisco, Chicago, Dallas, New York, Boston, nu sunt nimic altceva decât legende. Abia dacă mai rămâne o piatră acolo unde milioane de oameni mergeau cu doar câteva ore înainte. Gândiți-vă ce s-ar întâmpla dacă ați fi într-o mașină care merge cu 1600 km la oră și s-ar opri brusc. Acum gândiți-vă ce s-ar întâmpla dacă un oraș mare care merge cu 1600 km la oră s-ar opri brusc. Zgârienorii s-ar prăbuși, milioanele de oameni ar fi aruncați de colo de parcă ar fi într-un procesor de alimente. Foarte puțini oameni ar supraviețui, dar supraviețuitorii sunt cei ghinioniști, deoarece traversând țara cu viteza sunetului vine un perete de apă, noroi și restul de 3 km înălțime. America de Sud constată că anzii nu sunt destul de înalți pentru a opri violența. În mai puțin de o zi, întregul continent este ars de focul pământului topit, îngropat sub kilometri de mări violente, apoi transformat într-un iad înghețat. Totul îngheață, om, animal, plantă și noroi, în mai puțin de 4 ore. Când are loc schimbarea, uscatul de pe pământ se oprește, deci soarele se oprește pe cer. Asta înseamnă că o parte a pământului va deveni foarte fierbinte, iar cealaltă parte foarte rece. O scădere de temperatură de 180 de grade Fahrenheit. Asta înseamnă că și cele mai calde părți ale planetei vor avea 80 de grade sub zero. Totul este înghețat bognă în 4 ore. Europa nu poate scăpa. Alpii, Pirinei sunt scufundați, apoi ridicați și mai sus. Când peretele de apă lovește vestul Africii, nisipurile Saharei dispar. Furia continuă timp de 6 zile. În timpul celei de-a 6-a zile, oceanul începe să se liniștească. Bazinul Golfului Bengal, la est de India, este acum la polul nord. Oceanul Pacific, la vest de Peru, este la polul sud. Noi calote glaciare încep să se formeze în noile zone polare. Groenlanda și Antarctica, care acum se rotesc ecuatorial, apar cu frunziș tropical luxuriant. Thomas prezice o schimbare de 90 de grade a axei Pământului, practic răsturnând planeta pe o parte. Polii se mută la ecuator, iar ecuatorul se mută la poli. New Yorkul zace pe fundul Atlanticului, acoperit de cantități incredibile de noroi. Din San Francisco, Los Angeles, Chicago, Dallas și Boston nu a mai rămas nicio urmă. Cataclismul și-a făcut treaba și împinge pe cei puțini care supraviețuiesc într-o nouă epocă de piatră. Ne alăturăm lui Noe, lui Adam și Evei, Atlantidei, Mu și Olimpului, iar Isus se alătură lui Osiris, Horus, Zeus și Vishnu.
În primul capitol al cărții sale, Dr. Thomas pictează un viitor terifiant, dar cât de probabil este? În următoarele capitole, Thomas continuă nu doar să demonstreze că schimbarea polilor este posibilă, ci și că s-a mai întâmplat înainte și se va întâmpla din nou foarte curând. De fapt, există semne că s-ar putea să fi început deja. Fiecare cultură are un mit al potopului. Religiile abraamice au potopul lui Noe, maiașii au potopul Huracan, de unde vine cuvântul uragan, vechii hawaieni au potopul Nuu, sumerienii au scris despre un potop în Gilgamesh. Europa, Asia, insularii din Pacific și triburile native din toată America, toți vorbesc despre un mare potop care a curățat pământul pentru ca civilizația să poată începe din nou. Un mit este doar folclor. 2 mituri sunt o coincidență. 40 de mituri ale potopului, asta începe să arate mai puțin ca un mit și mai mult ca o istorie reală. Pe acest canal, de obicei asociem marile inundații cu sfârșitul ultimei ere glaciare, Dryasul recent, iar probele de gheață oferă dovezi solide că acest lucru s-a întâmplat. Dar ce este interesant este că Thomas a spus că ultimul mare potop nu a fost acum 11.500 de ani, ci acum 6.500 de ani. În anii 60 existau puține dovezi pentru asta, dar acum câțiva ani arheologii au găsit dovezi ale mitului potopului Gun-Yu în China. Dovezi ale unui mare potop au fost găsite în Mediterana și în Marea Neagră. Aceste descoperiri plasează potopul între acum 6500 și 7000 de ani, mai recent decât Dryasul recent, și exact când Thomas a spus că s-a întâmplat. Chan Thomas oferă datele altor inundații, Dryasul recent, acum 11.500 de ani, înainte de asta un potop, acum 18.500 de ani, exact momentul când puntea terestră Bering a intrat sub apă, înainte de asta, acum 29.000 de ani, sfârșitul perioadei glaciare Wisconsin și înainte de asta, acum 43.800 de ani. Inundațiile globale nu sunt controversate. Știm că s-au întâmplat. Ceea ce este controversat este afirmația că civilizații avansate au existat înainte de fiecare potop. Arheologia și paleontologia mainstream spun că prima civilizație a apărut în Mesopotamia acum 6500 de ani. Dar dacă asta a fost doar ultima repornire, reboot, când ne uităm la eroziunea din jurul bazei Marelui Sfinx, vedem modele care au fost formate de apă curgătoare, cantități vaste de apă care se mișcă cu viteze enorme. Dar dacă aceasta este eroziune cauzată de apă, înseamnă că Sfinxul a fost creat înainte de ultimul potop, ceea ce este înainte de apariția civilizației egiptene. Arheologii urăsc această idee și urăsc cu adevărat ideea că Sfinxul a fost construit acum peste 10.000 de ani. Dar există și alte dovezi ale unei schimbări catastrofale ale polurilor, în special ale unui mare potop de noroi și ale unui continent scufundat. Te referi la Atlantida? Chan Thomas face niște afirmații destul de extreme. Afirmațiile extraordinare au nevoie de dovezi extraordinare. În dialogurile sale, Platon a introdus lumii Atlantida, societatea utopică avansată care a fost distrusă într-un cataclism. Până când nu se vor găsi dovezi definitive, va fi considerată un tărâm mitic, dar asta nu îi va opri pe oameni să o caute. Există o trăsătură geologică în nord-vestul Africii numită structura Rishat, cunoscută și sub numele de Ochiul Saharei. Are aproximativ mărimea și forma potrivite pentru Atlantida. Platon a descris orașul ca fiind format din inele concentrice. Chiar și printre cei care cred în Atlantida, există dezbateri dacă aceasta este o structură creată de om sau una naturală. Dar ceea ce mi se pare fascinant este că lângă Ochiul Saharei și peste tot pe planetă veți vedea ondulații mari în peisaj. La sol, acestea arată ca niște dealuri undulate, dar au de fapt cam 15 metri înălțime, ca o clădire cu 5 etaje și au fost cauzate de apă, multă apă. Acestea sunt amprentele potopului. Ca să vizualizați asta, gândiți-vă la un tsunami care mătură pământul cu o adâncime de peste 300 de metri și curge cu o viteză de probabil 200-300 de milioane de metri cub pe secundă. O cantitate de apă de neconceput. Dar Atlantida nu este singurul loc pierdut. De cealaltă parte a lumii avem un alt continent pierdut numit Mu.
Mu este descris de Augustus Le Plongeon și mai târziu de James Churchward, ambii traducând texte foarte vechi de la Mayashi și din India. Ambele culturi descriu un continent vast în Pacific, care ajungea până în Hawaii la nord și până în insula Paștelui la sud. James Bramwell și William Scott Elliot susțin că continentul a fost distrus acum 11.500 de ani, din nou acea dată. Monumentul Yonaguni, de lângă coasta Japoniei, este considerat a fi ruinele subacvatice ale lui Mu. Nan Madol din Micronezia este considerat a fi partea sudică a lui Mu. Nimeni nu știe cine a construit asta sau cum, dar societatea lor era avansată. Recent, imagistica LIDAR a arătat că Nan Madol avea un sistem de irigații artificial. Partea estică a lui Mu este insula Paștelui. Acolo sunt statuile Moai, mii de capete. Majoritatea oamenilor nu realizează că aceste statui au corpuri îngropate adânc sub pământ. Există două opțiuni. Ori cineva a săpat gropi și a îngropat statui de 80 de tone până la gât, ori statuile erau la suprafață și au fost îngropate de ceva masiv. Antropologia mainstream spune că oamenii din Polinezia au luat o canoe și au mers mii de mile în mijlocul Pacificului, sperând la ce e mai bun. Dar dacă continentul Mu era real, atunci ar fi putut pur și simplu să meargă pe jos acolo. Asta ar putea explica și de ce limbile polineziene seamănă cu greaca și de ce în insula Paștelui se închina unui zeu al soarelui numit Ra, care este foarte aproape de zeul egiptean al soarelui, Ra. Legăturile nu se opresc aici, există similitudini între zeii greci, egipteni și indieni, ca și cum toate aceste culturi s-ar fi amestecat sau ar fi provenit dintr-o singură sursă. Chan Thomas prezintă dovezi bune pentru teoria cataclismului ciclic, dar marile întrebări sunt cum și când se va întâmpla? Ei bine, nu o să vă placă răspunsul. Thomas include o diagramă a secțiunii transversale a Pământului. Se vede un strat topit subțire care începe la 100 de kilometri adâncime. Atâta timp cât structura magnetică și electrică a interiorului își menține ordinea, Pământul se rotește normal. Dar la fiecare câteva mii de ani, ordinea magnetică și electrică din stratul topit de mică adâncime este dezorganizată, permițându-i să acționeze ca un lichid liber care servește ca lubrifiant pentru ca calotele glaciare să tragă scoarța în jurul interiorului Pământului, astfel încât polii să se deplaseze cu 90 de grade. Atmosfera și oceanele nu se deplasează odată cu scoarța, ele continuă să se rotească, inundând continente întregi cu apă adâncă de kilometri. Când se va întâmpla asta? Chan Thomas și-a actualizat predicția în 1993 și a spus că schimbarea va avea loc în 7 ani, în jurul anului 2000. El a menționat că Nostradamus și Edgar Cayce au făcut aceeași predicție. Da, dar asta a fost acum peste 20 de ani, ceea ce înseamnă că suntem restanți. Ar trebui să ne panicăm? Hai să lămurim câteva lucruri. Dr. Chan Thomas a fost o persoană reală, Chauncey Powers Thomas, un inginer electric care a lucrat pentru McDonnell Douglas. A apărut chiar ca expert OZN într-un documentar în anii 90. Cartea nu avea de fapt 284 de pagini, ci 57. CIA a clasificat documentul probabil ca o rutină, deoarece Thomas lucra la tehnologii sensibile. Cartea nu a fost niciodată interzisă, au existat copii în circulație. Thomas nu oferă dovezi solide, ci deducții din texte vechi. Teoria lui despre gheața care răstoarnă Pământul fusese deja retrasă chiar de Hapgood, după ce acesta a vorbit cu Einstein, dar Thomas a păstrat-o. De asemenea, probele de gheață din Antarctica arată că aceasta a fost acoperită de gheață de cel puțin 1,5 milioane de ani, deci nu s-a mutat la ecuator acum câteva mii de ani. Deci, a fost Chan Thomas un cercetător serios? Nu chiar. Dar există dovezi care să-i susțină afirmațiile? Există! Știm că inundațiile globale au avut loc. Inundațiile de la Dryas-ul recent au fost reale, deși au venit din topirea ghețarilor, nu din oceane. Este adevărat că activitatea seismică
poate schimba axa Pământului. NASA a constatat că cutremurul din Indonezia din 2004 a deplasat polul nord cu 25 de centimetri. Totuși, acestea sunt schimbări minuscule. Schimbarea polilor magnetici, nu geografici, este însă o preocupare reală. Știm că polii se inversează. S-a întâmplat de sute de ori în istorie. În medie, la fiecare 300.000 de ani, dar nu s-a mai întâmplat de 800.000 de ani. Polii magnetici se mișcă constant, iar viteza lor a crescut de la 9 metri pe an în anii 90 la aproape 40 de metri pe an acum. Câmpul magnetic al Pământului slăbește rapid. Asta nu înseamnă sfârșitul lumii, dar tehnologia noastră, sateliți, GPS, va avea de suferit. Pericolul real este vulnerabilitatea în fața activității solare fără un scut magnetic puternic. Când Chan Thomas a lansat cartea, a fost respinsă ca pseudoștiință, dar în cei 50 de ani de atunci, multe dintre afirmațiile sale au puncte de contact cu realitatea științifică. S-ar părea că în unele cazuri, diferența dintre pseudoștiință și știință reală este doar timpul.